7 provocări la nivel de mentalitate care nu ne permit să creștem vânzările. Mentalitatea aceasta negativă nu ne permite să creștem vânzările. Primul punct, primul principiu este că ai acest sentiment că nu meriți. Nu meriți, da? Sentimentul de merit, adică nivelul tău de merit este scăzut, stima ta de sine este scăzută. Ce înseamnă acest lucru sau ce declanșează acest lucru? Dacă nivelul tău de merit este scăzut, dacă stima ta de sine este scăzută, tu n-ai curajul să ceri prețul potrivit. Atunci când vine un client și spune sunteți cam scump, îmi dați o reducere, tu ești primul care dai reducerea. De fapt se spune că acești antreprenori care au nivelul de merit scăzut sau au stima de sine scăzută, poți să identifici în 2 secunde. Suni la firmă și îți dă reducere fără să ceri. Ăștia sunt antreprenorii cu această boală. Vă dau un exemplu concret. Săptămâna aceasta, ieri, mi-au pus bărcuța pe râu. Noi în fiecare an, în noiembrie, scoatem barca de pe râu, îl punem frumos într-un depozit, o firmă face acest lucru, îi face întreținere, curățenie, ce mai este de reparat și în martie, aprilie, de obicei început de aprilie, mi-l pune înapoi pe râu ca să putem să folosim vreo 6 luni de zile pe râu bărcuța noastră. Și i-am cerut acestei firme să facă acest transport, depozitare, revizie și așa mai departe și să-mi repare o chestie care s-a stricat și să-mi pună o ancoră automatică. Aveam o ancoră din alea trebuia să arunci și după aceea să legi și am vrut să pun o ancoră din asta la buton. Au făcut toate aceste lucruri și literalmente, nu pot să vă citesc acum mesajul că e în portugheză, dar omul mi-a trimis, de fapt nu să citesc că mi-a trimis mesaj vocal. Mi-a trimis un mesaj vocal și mi-a spus: Loran, am făcut tot posibilul să-ți ofer cel mai bun preț posibil, nici nu știu cum e cuvântul în română, am stors la maxim costurile, ți-am făcut reducere la produs, am încercat să găsesc soluția aia, o ieșit 1400 de euro ancora. Și eu mă gândesc, dar ți-am spus eu că trebuie să fie mai mult de 1400, ți-am spus eu că n-am bani, ți-am spus eu să te încadrez într-un buget, ne-am înțeles cumva că n-ar trebui să depășești. Nu i-am spus nici o secundă că el ar trebui să se încadreze undeva în ceva preț. Ba mai mult, el știe că am bani, a văzut cu ce mașină umblu, am cumpărat cu banii jos barca cu 70.000 de euro, adică am bani, nu e o chestie de la omul ăsta trebuie să fac cumva că e sărăcuță el și trebuie să... Nu, omul ăsta în mentalitatea lui de nu merit a încercat să-mi justifice că a încercat e cel mai bun preț și a ieșit 1400. Eu literalmente chiar nici nu știu, poate că altcineva putea să-mi pună o ancoră cu 400 de euro, dar nu mă interesează. Eu vroiam cu el pentru că el mi-a vândut barca, el îmi depozitează barca, el are grijă de barcă, el face revizia, montează că tot e acolo, să-l transport, nici nu am cerut preț din altă parte. Dar în mentalitatea lui de antreprenor sărac, cu această mentalitate nu merit, de stimă de sine scăzută, a început să-mi explice cât e de ieftin și cum o stors el prețul ca să fie cât mai bine pentru mine. Deși eu nu i-am cerut nimic în acest sens. Ăștia sunt antreprenorii care nu reușesc să crească vânzările. Antreprenorul ăsta, în loc să-mi zică că e foarte ieftin și o ieșit trebuia să-mi fac upsell. Loran, ți-am pus ancora, este 1400 de euro. Uite, am văzut că ai putea să montezi și aia și aia. Dacă facem toate astea, o să fie 1800 de euro. Ce părere ai? Incredibil. Incredibil. Și dragii mei, puteți să identificați dacă aveți acest simptom, această problemă de mentalitate și în funcție de cum vorbiți. O grămadă de oameni care îmi scriu pe social media cu chestii de genul: Loran, deocamdată am o firmă micuță, bănuți, hai să facem acest deal și poate câștigăm un pic. Toate aceste diminutive pe care tu le folosești, ieftinuți, bănuți, ieftin, puțin. Ai o problemă la nivel de merit, ai o problemă de stimă de sine. Și, dragul meu, poți să vii la cursurile mele de vânzări, poți să înveți cum să treci de obiecții, poți să înveți tehnici superbe prin care să creezi o ofertă în așa fel încât clientul când vede să zică: mamă, vreau acum pe loc. Dacă tu ai o problemă de stimă de sine și de nivel de merit, tu nu o să poți să crești vânzările, pentru că în momentul în care există clienți care sunt dispuși să-ți dea banii, tu o să faci o reducere, tu o să fugi cumva de acest lucru pentru că tu nu meriți. Tu nu meriți mai mulți bani. Sau cel puțin asta crezi la nivel
emoțional. Atenție mare că e diferența între ce spui verbal, că oamenii ăștia care au această problemă, stimă de sine scăzută și nivelul de merit scăzut, ei spun: Loran, vreau mai mulți bani, vreau să fac mai multe vânzări, produsul meu merită să fie mai bine vândut, firma mea are mai mult potențial, ar trebui să vinde mai mult. Verbal spune asta, emoțional e problema. Emoțional este problema.